Ciurul lui Eratostene. Partea 1. O videolecție în două părți. Mai întâi conceptele din titlu. Ciur. Cuvântul ciur, la cine ne duce cu gândul. O sită, o strecurătoare, sau o unealtă de cernut. Da? Vedem sită la spaghete când cernem apa. Da? Ciur. În cazul nostru acum, la matematică fiind, vom filtra sau cerne numere. Mai exact, filtrăm numere prime și numere compuse. Două tipuri de numere. Cu accentul, interesându-ne pe noi, numerele prime. Tot în titlu apare Eratostene. Eratostene, un nume, a fost un matematician, bine, s-a ocupat cu mai multe, astronom și cu geografia, mă rog, al Greciei antice. Deci asta este ciurul lui Eratostene. Vom filtra, cerne niște numere. Deci, ciurul lui Eratostene. Am stabilit că găsesc numere prime. Da? Cern acolo numere prime. Deci fac asta printr-un proces de cernut sau de eliminare. Da? Proces de eliminare. Dacă e să vizualizez așa, fac schematic, sita mea, ciurul meu, strecurătoarea mea, sus rămân numerele prime, da? Rămân acolo în strecurătoare, 2, 3, 5, 7, 11, rămân în ciur și numerele celelalte, numerele compuse, cad prin strecurătoare, cad prin ciur. Ăsta este procesul ăsta de eliminare sau de cernut, să spunem, numere. Numere prime față de numere compuse. Ne reamintim puțin, numerele prime sunt numerele care au exact 2 divizori, sau se împart exact la 2 divizori. E vorba de 1 și numărul însuși, da? Numărul în sine. Exact 2 divizori. Cum procedăm? Ne propunem să cernem, prin ciurul lui Eratostene, primele 100 de numere întregi. Le scriem câte 10 rânduri de 10 numere și tăiem pe 1. Aici e o întreagă discuție, 1 nu este număr prim. Îl excludem din start pe 1. Acum, putem simplificat, putem să ne oprim la 50 sau putem să punem mai multe. Uzual ne oprim la 100 de numere. Metoda conține 2 pași. Pasul 1. Încercuiesc primul număr găsit, uitându-mă la ele în ordine crescătoare. Primul număr găsit și stabilesc este număr prim. Primul meu număr găsit în ordine crescătoare este 2. Deci am găsit primul număr prim. Pasul 2. Trec la pasul 2. Elimin toate numerele multipli ai numărului prim găsit la pasul anterior. Deci tai toți multipli numărului prim găsit anterior. Numărul prim găsit de mine este 2. Tai toți multiplii lui 2. 2 luat de 2 ori 4, de 3 ori 6, de 4 ori 8, 2 luat de 5 ori 10 și mai departe. Toate numerele pare. Până la 100. Le elimin pe toate. E ca și cum ele, revenind la ciurul meu, au căzut prin ciur. Toate numerele pare, mai puțin 2. Și reiau pasul 1. Mă întorc la pasul 1. Încă o dată. Pasul 1. Încercuiesc primul număr găsit în ordine crescătoare. 3. Stabilesc număr prim. Este număr prim. Elimin pasul 2. Elimin toți multiplii lui. 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, deci din 3 în 3. 27, 30, 33, 36, 39, 42, 45, 48, 51, 54, 57, 60, 63, 66, 69, 72, 75, 78, 81, 84, 87, 90, 93, 96, 99 și următorul este din 100. După cum ați observat, unele numere erau deja eliminate de la pasul anterior, de la multiplii lui 2, numerele pare. Dar am mai eliminat o serie de alte numere
sau mai bine zis, au căzut prin ciurul lui Eratostene. Numerele s-au împuținat. Și urmează să reiau iarăși să mă întorc la pasul întâi. Recapitulăm pe scurt. Am aplicat metoda de 2 ori, am făcut cei 2 pași de 2 ori sau 2 iterații. Ce s-a întâmplat? Am găsit 2 numere prime, la fiecare iterație câte un număr, 2 și 3, și au mai rămas ceva peste 30 de numere, să vedem în continuare ce se întâmplă cu ele. Vom vedea continuarea în partea a doua.